a primit ea de la conducerea școlii în Consiliul de Analiză de alaltă, când a fost festivitatea de închidere. Și dacă vă interesează, Liceul Pedagogic Dimitrie Țiprindeal Arad, diplomă de recunoștință, se acordă doamnei învățătoare Edita Costea, în semn de prețuire pentru întreaga activitate depusă, cu pricepere și dăruire în formarea elevilor liceului. Director, profesor Sorin Haiduc, colectivul de cadre didactice. Ați așteptat, doamna Edita. Nici eu nu m-am așteptat. Nu luați. Noi ne-am așteptat, doamna Edita. Că așa a fost, de bună dreptate. Și mă sună ieri cineva și zice de 3 săptămâni pe caut. De ce oare? Îmi cer iertare că am văzut de ofer, dar n-am... Așa s-a întâmplat cu aglomerația trecută. Cât de mândru sunt de tine. Dar ce s-a întâmplat? Atât de frumos am vorbit despre tine niște domni profesori de la Moise Nicoară. Mulțumesc. Deci iată că nu despre mine, nu pentru mine, că nu-i cunosc. Și poate nici dumnealor nu mă cunosc pe mine. A fost vorba despre copiii care au plecat de aici, acolo, despre rezultatele lor, că prin acei copii am fost cunoscută, că nu știu, poate nici nu m-au văzut niciodată la față. Ori auzit de nume, atât, de la copii. M-am străduit. Cât am putut, sigur, pentru mine a fost o mândrie extraordinară. Unii dintre părinți știu că am fost luată așa prin surprindere. În seara la 10 înainte de ședință mă sună domnul director și vezi că te gratulez mâine. Na. Și atunci am făcut-o să fie bine. Să se simtă toată lumea, acolo vă dați seama câtă lume este. Și am și făcut să fiu văzut. Inclusiv pe cei duri și tari, domn profesor. Pentru că am venit în școala aceasta în urmă cu 20 de ani. Am trecut prin foarte multe bune și mai puțin bune. Pentru că acei domni directori care au fost început cu domnul profesor Ilica, a știut să mă întind o mână, să mă ajute să mă ridic când am căzut. Așa cum au știut și ceilalți. Ei toți, colegii mei din acea școală, să-mi fie alături ori de câte ori am putut. Ori de câte ori au simțit că am nevoie de sprijin. Drept răsplată au fost cuvintele lor extraordinare. Mi-a permis acolo în plen să-mi dea voie să îndrept gândul meu cel mai bun către cei domni profesori, colegi, foști colegi, care au fost și nu mai sunt. S-au dus poate unii prea devreme dintre noi. Și, sigur, am încheiat așa cum pot să închei pentru voi toți, cu mii și multe mulțumiri, cele mai frumoase, cele mai bune gânduri, pentru tot ce ați făcut pentru școala aceasta. Nu întotdeauna a fost ușor. Pentru toți, pentru noi toți, n-a fost întotdeauna ușor. Dar iată, cu ajutorul Bunului Dumnezeu, am trecut peste toate și am ajuns aici împreună. Mare lucru. Le-am spus și copiilor. Și chiar ieri le-am spus. Și sper că m-au înțeles. Că atunci când ei s-au născut, și mai exact când s-au încreștinat, fiecare în religia lui, pe umărul fiecăruia s-a așteptat un îngeraș. Acel îngeraș este mereu cu ei. Acel îngeraș îi păzește. Și am ajuns și la concluzia că uneori noi îl negăjim de acel îngeraș. Dar el e atât de bun, încât de iartă și ne ajută să mergem mai departe. Și ei știu lucrul acesta. Atunci ei îndreaptă gândul lor bun către îngeraș, rugându-l să le fie aproape mai departe și să-i ajute, da? Am discutat despre asta? Da. Ca ultimă discuție. Și să nu uităm că întotdeauna, pe primul loc, trebuie să fie gândul. Gândul se transformă, să gândim. Și apoi să
transformăm gândurile în vorbe. În vorbe. Deci nu vorbim înainte de a... După ce am ajuns la vorbe, ce facem cu vorbele? Le risipim? Le transformăm în fapte. Extraordinar. Le transformăm în fapte. Pentru că faptele ce formează? Obiceiurile noastre. Iar obiceiurile noastre ne formează caracterul nostru, care ne ajută să avem un destin pe lume. Extraordinar. Dacă am înțeles, și cei mari și cei mici, aceste vorbe ne pot fi transferi în viață. Mulțumesc. Poate mai vorbim. Am să stric catalogul pentru